Salutare la toți, eu sunt Daria și astăzi o să ne jucăm prăpa de mate. Iarăși, da, facem parte. Haideți să începem. Prima parte este aceasta care trebuie să facem. Mai a rămas încă 4. Lui prăpa este frig. La ea este zăpadă. Mai zăpadă. La noi deja s-a dus, nu știu cum e la voi. Și vrea să se încălzească și noi o să trecăm planul ei și o să moară de frig și o să facă BUM și o să fie plină de praf. Știu că avem nevoie de asta și prima dată știu că avem nevoie de apă, trebuie să stingem focul și apoi să punem asta. Cred că e la bucătărie. Apa, pentru că, da, iată-l, așa, să-l luăm. Hai măi, hai fetiță, ia-o, Tani, cum o să mă, hai repede, punem, așa și așa. Nu, prăfă, nu, mă prinde, nega afară, să știu, sigur, că n-așa vine după mine, dar nu cred. Dacă am terminat farța, nu? Ok. Sunt furioasă dacă i-a plăcut. Cred că i-a plăcut dacă îmi da numai 1, 2, 3, 4. Nu uitați să vă abonați, clopoțelul lușici. Subscribe, like. Mamma mia! La foc! E cosa. Asta e mai departe. Măi. Da, iarăși mi-a dat reclame. Cred că la voi văd mai negru și am dat eu mai multă pauză. Acum, Frăfa vrea să face o baie și noi trebuie să trecăm baia și să punem gelou. Ok. Este lângă dormitor, cred, nu? Ok, Frăfa pornește apa și noi căutăm lucrurile. Eu cred că geleul trebuie să fie... Mă, ce papucioare acum am observat. La bucătărie. Deoarece e geleu, e de mâncare. Ok. Mă duc repede. Ce caut? Hai să mergem direct în față, așa. Am găsit. Este cu cășun. Aparent. Da, cu cășun. Hai să văd pe acolo. Voboară. Noi să mergem pe aici. Dar o să vadă culoarea. Roșu sau verde. Nu știu. Și o culoare. Stai. Geleu a fugit prin uzi. Ok. Dar hai să vedem ce să punem. A, uite, ăsta. Să punem ciopul, nu? Mă gândesc. Așa. Prima dată punem geleu. Nu știu ce culoare să fie. Cred că roșu sau verde pe acolo. Cred că verde, da. Și punem săpunul. Repede. Nu știu dacă mă vede. Am urcat în camera de muzică. Dar nouă nu mi trebuie camera de muzică. Ok. Am aflat că pot să fac asta. Hai să mai fac eu singură foarte, dar faptele care m-am venit pe canal. Și am făcut pe faza asta. De data asta am răcat, merge. Ok. Mamă, te-a blocat. Dar nu înțeleg. Eu am făcut o seală într-un episod. De ce mai e seală? Ok. Frăfa vrea să te de la sauna. Nu trebuie să cred că sauna cu un miros urât. Ok, cred că
să meargă la saună. Face păr super. Dar mi-mi pare că cea mai mult ca un bărbat. Uitați-vă ce papuși poartă, adică atâta face sport, vreau mai mult. Iată, urme, cred că sunt astea. A, nu. Vedeam că este urme de picioare. Adică de la mei. Că vrea. Nu face asta. Ok. Eu mă gândesc că o să fie la subsol. Nu? Ok. Hai să mergem, pentru că acolo nu prea merge și mă gândesc că acolo mă lasă o râu sau nu știu ce. Pentru că să merg la mai de, nu? E nimica dacă este o cacană. Nu am murit eu, când mă zicam singură, când aia, da? Eu cred că o să fie așa, că nu prea merge așa. Iată ăsta, cred că e, nu? Dacă te-a schimbat Criciu acolo. Și acum spune că trebuie să merg în saună. Ok, dar prima dată trebuie să o aștept pe Frofa să placă. E lângă mine. Ok. Dar cum o vede dacă eu vrea să meargă mai departe? Ok. Ok. Nu deschid. Am deschis. Dar n-am intrat. Mă, dar cum merge cu capul tot în sus. Dă-te cu canata. Mamă, dar te vezi că e rasurut. După acolo. După aici. Cum arată. Ok. Și eu mă gândesc că poate fugă și trebuie să o închidem și în saună, nu? Da, uite, asta, nu? Ce bine că n-am deschis. Uite, Răfa ne vede? A, că e mult aur. Nu ne vede. Și punem preiul de aici, mă gândesc. Pe că am cat și eu. Vai, cine a pus pe roșia asta ca le ură? Vai, hai să fug! Nu poate. Am ajutat cineva. Ok, și ultima parte. Nu știu, îmi pare așa mai ușoară decât alea. Frofa a comandat o roșie. Ciuna să vină acum, că are nevoie. Și noi să crescăm cadou, să spunem, de la oamenii ăia care a făcut-o. O să punem ceva acolo care o când îi placă. Albine. Uite, acolo e albinele. Uite, haide. De că am observat că am făcut eu foarte total la care am făcut înainte, cam primele. Pot să o cem la ușă. Nu știu dacă m-am făcut. Nu mai știu. Și-ar mai știu. Cred că am aflat. E cum mă jucam. Și mai fac. M-am făcut încă o dată farțele, dar în fine. Ok. Dar frate, de ce vine așa de greu? Mă duc. Mai auzim. Hai că vine. Hai să zic. Fugi, parcă nu cad. Că mă prinde, frate. Iată și acolo, dar ridică acolo mai ușor. Iată. Am mers fix unde trebuie. Trebuie să luăm mănușile, cred, nu? Iată-le. E o stea. Lantisteaua. Tablă cafrofa. Nu. Ce? Uite și un șuc. Eu mă gândesc că avem nevoie și de față, că te tăiam, nu? Și avem nevoie, mă gândesc și de lipici, coci. Și lipim. Haide că uităm. Cred că e la birou ei, nu? Dacă nu mai cel. Aici birou. Da, uite. Să lipim. Se pare ca nouă. Și haide să luăm albinele cumva. Nu știu cum, dar cred că așa. Luăm cara.
o punem și luăm albinele. Țineți cum să mergem jos fără să ne lovim, dar haideți să mergem. Oh my god! Oh my god! Ce ne facem? Poate frofa, nu pot vorba, da. Și te faceți? Merg la subsol. Asta o să fac, pentru că poate o să meargă în față. Hai de viața mea. T-a blocat, dar oricând o să mă vadă, știi? Ok. Ok, am pus una. Și acum trebuie să o fac să vină după mine. Și... Ai, bine de ori jos. Ea nu vine pe aici. M-a văzut corpul sau ce? Pe când mă prinde? Dar mă vede până perete fără asta. V-am zis. Bine, haide să tăiem. Repede. Punem. Și punem coșul, lipim. Tăiem aici. Dar mă vede și așa, frate. Ei, nebună. O să uităm drept stânga. Și pachetul. Wow! Hai să văd unde e roția. Arată mânății! Binele, ok, am terminat farcele. Toate. Și mai e de Valentine, Crăciun și cu iubitul ei. Dar asta costă bani, el nu plăte bani. Dar asta cu Valentine te uiți la ecrane. Și cred că e... Da. Nu pot să dau. Nu că poate da de rata. În fine. Astea sunt ultimele farce. Acestea sunt. Hai, l-am făcut în episodul de astăzi. Numai și un, dar o să mai fac și ăsta de Valentine și cu iubitul ei nu o să mai fac. Deoarece văd cum arată. Și la Valentine și cu Crăciunul nu cred că mai arată, o să mai fac deoarece a trecut Crăciunul. Și de ce să mai fac dacă mai e Crăciun, dacă mai era, mai făceam. Și băgam bani. Dacă v-a plăcut așa video, nu te de like și v-a venit și clipul și ne vedem data tare. Pa!